și bine v-am regăsit la primul episod de Brawl Stars. Da, am foarte mulți, câți brawler, am 9 brawler din 3. Uite aici sus scrie unde pun eu ăsta, aici. Acolo scrie câți. Cine nu știe Brawl Stars să-și descarce, că uite ce tare este. Ai brawleri, uite, uite, poți să dai pe ăsta și uite. Mai am un pic și îl iau pe Penny, o iau pe Penny. Deci hai să ne jucăm și noi o rundă cu ăsta de fotbal și hai să dăm start. O să vă dea tutorial, nu o să vă dea așa din prima. Mamă, l-avem pe Francarina. Mamă, l-avem pe nou brawler. Fuck. Gata, am câștigat. Așa e asta de fotbal. Dar nu vede pe ăsta primul. Push. Gata, am câștigat. Dacă dai 2 goluri, gata, câștigi. Am fost cel mai bun, pentru că am dat 2 goluri. Deci, starpa, ăsta așa. Ca să știți ce ți-arată. Uite, să știți. Asta unde ți arată aici este ăsta level. Cum se chema? Level, parcă. Nu mai știu, parcă. Da, levelul. Hai așa, să zic. Așa, fashion box. Poate să spice un de-ăsta, dar eu mă joc mai mult pe ăsta, pentru că cu roza câștig. Plus dacă sunt pe locul 2 sau locul 1, e ok. Nita, vezi că te omor. Așa și... Asta e destul de bună, caracterul ăsta. Caracterul ăsta dă 1, 2, 3. De 3 ori și cât ai ăsta. Deci cu bull, uite, dacă dai în bull, fac fugi. Și roza, să știți că merge repede, am uitat. Și am luat și... Bă, nu trebuie să... Așa, adică... Nu trebuie să muriți în joc, pentru că, de exemplu, uite aici Uite aici sus. Eu sunt acum sunt locul 6. Aici te arată câți brawler, acum locul 5. Câți brawler sunt în afară de tine. Haide mă, unde e mă? Unde sunt ăștia mă? M-am omorât pe vol. Când dă fatal, finality, acolo înseamnă că gata. Locul 1, 10 trofee, wow! Și nici n-am murit. Nu te cred. Level... Nu, ăsta m-am adus aminte cum se chema asta, rang. Asta e levelul. Cât este levelul și level 10 am. Cu ea și rangul. Adică rangul e cel mai bun. De ce nu mai am dat încă un match? Fac. Da, ne jucăm, am dat încet pentru că nu vreau să se audă tare, ca să nu mai pot să audă muzica, că nu mai pot să mai vorbesc atunci. Hai, și filmez, mai am câteva minute, Gata. Locul 8. Deci tot ce trebuie să faci... Ce crezi, mă, că scap tu de mine? Te-am omorât așa. Easy peasy. Uite, dacă îmi dau... Bam.
Nu trebuie să intrați în zona asta verde, pentru că aia vă omoară. Trebuie să fugiți de ea. Acum trebuie să mă ascund că sunt ocupat-o. Fac poco. Poco loco. Asta e cel mai slab caracter. Fatality. Uitați cum spune de mine. Yes! Vreau să mă duc locul 1. Așa, e în regulă. Deci, bam. Level 5. Rang. Ce? Așa, m-am un pic și un mega boxul și așa. Știi că eu filmez? Ce filmezi? Păi tu. Hai să se facă Dani să vedem unde. Fac foc de El Primo. Unde e Dani? Aici vrea să-l... Asta nu e... de limbă, vărămiu. Asta nu... Ce faci, mă? Știu că înjură, Ce da? faci? Nu e numele lui adevărat. Faci ceva, faci? Nu e numele lui adevărat, e alt nume. Deci, dă-i în roza, dă-i în roza, dă-i în roza. Moare. Dă-i, bam. Și orele cu voi să joacă jurele la aparat? Da, să joacă la Bă, e bine, nu, cu mașina, nu? E bine, nu? suculețul. Run. Pa-na-na-na-na-na. Nu e, dar cum meargă mașina? Că eu nu știu cu voi. Cum să... Pe asta mă interesează cartoful. Să fug să-l omor pe ăsta. Tu nu ești sănătos, te urca și fără permis să o probezi, ferial dracu să fie. Te urca și fără permis să o probezi. La mașină zic fără permis. Hai mă, unde ești, că te omor. Și nu încă. Doi. Și mort. Gata. Am câștigat. Așa să câștigăm mers. Scurile alea poate să-ți dea energie maximă. Deci... Bam, și box. Acum trebuie să o iau pe Jesse. Deci ceva pe bune. Dacă... Bine. Mă rog și o rundă cu Shelly, că nu mai... Ea zice să nu mă joc o rundă cu Shelly, ea zice să mă joc o rundă cu El Primo. Știu că El Primo dă de la distanță și tot la fel, da. Ce mă, iar vorbesc singur, mă? Filmez și pot să termine pe YouTube, să știi. Fac, de ce vine Bull după mine? Ah! Ai, știu ceva? Bum! Doi! Fugi! Fac! Fugi! Credeam că El Primo e bun pe jocul ăsta, dar nu! Fac! Aici! Nu! Pe bune! I-am pe un trofeu? Ok! Nu vin cu pușca, nu mai mă joc ăsta. Mă joc cu Penny, că ăsta ăsta e brawlul care ăsta mi l-a picat de mult. Astăzi mi-a picat ăsta mi l-a picat. Asta o cheamă Roza. Le vedeți numele, uite, fix. Uite, le vedeți numele, uite. Fix, uite aici. Nu, uite, din greșeală, uite aici, unde dau eu cu ăsta. Aici le vedeți, Ogbit.
Ai bit asta acum. Ai.